Hello people, how do you do? Eu sunt Alina și bine ați venit sau revenit pe canalul meu de YouTube. Vom vorbi imediat despre elefantul din cameră, respectiv acest machiaj pe care l-am. Vom vorbi puțin despre acest titlu, care probabil că v-a incitat să dați click pe video. O să vorbim despre violența psihologică, dar înainte să intrăm în subiect, aș vrea să le mulțumesc foarte mult oamenilor care mă susțin pe Patreon, celor care sunt membri ai acestui canal pe YouTube și vouă tuturor că sunteți alături de mine. Vă mulțumesc pentru absolut tot ceea ce faceți pentru mine și pentru comunitatea asta. Înainte să intrăm mai exact în acest subiect, vreau să vă spun că eu nu port machiaj de obicei și cine mă urmărește de multă vreme știe chestia asta. Vă spun sincer că nu este vreun machiaj rău, dar m-am chinuit pentru el. Cred că mi-a luat aproape o oră să mă machez. Și machiajul ăsta este inspirat de violența psihologică. Și probabil o să vă întrebați, what the fuck, despre ce vorbesc, dar în primul rând că vă las niște detalii în descriere și în al doilea rând vă rog să rămâneți alături de mine ca să aflați despre ce este vorba. După cum știți și voi, deja în ultima vreme se discută foarte mult despre violență și despre abuzuri și mai exact și despre violență domestică. Și poate că unii dintre voi nu știu, așa cum nici eu nu eram foarte informată până de curând când am început să mă interesez cu adevărat despre aceste subiecte. Există mai multe tipuri de violență. Nu vorbim numai despre violența aia clasică în care de cele mai multe ori femeia este bătută de partenerul ei. Violența poate să fie de mai multe feluri: verbală, psihologică, fizică, sexuală, economică, socială și spirituală. De aceea, sub umbrela campaniei Respectului, este o inițiativă Avon împotriva violenței domestice, am ales să fac acest video purtând make-up și aș vrea să vă vorbesc puțin despre ce înseamnă violența psihologică, pentru că poate vă confruntați cu ea și nu știți. Poate că aveți o mamă, o prietenă sau nu neapărat femei, pentru că deseori și eu am făcut această greșeală să spun în general că numai femeile, să mă refer de fapt la problema asta numai la femei, dar de fapt cu toții știm că și bărbații suferă de violență de diferite feluri și în diferite unghiuri. În cazul în care treceți, indiferent că sunteți femei sau bărbați sau fete sau băieți, prin așa ceva, trebuie să știți să identificați o violență psihologică. Partenerul sau părinții sau oricine din jurul vostru, colegii de școală sau de serviciu, nu trebuie neapărat să vă lovească fizic sau să vă atingă ca să poată fi considerată violență. Pentru că violența psihologică înseamnă, și hai să ne gândim acum la un exemplu de partener, înseamnă un partener care te controlează. Înseamnă un partener care te întreabă unde te duci îmbrăcat așa, care îți verifică mesajele, care intră, de exemplu, pe rețelele tale de socializare ca să vadă cu cine vorbești, care te caută în telefon și îți provoacă teamă, pur și simplu. Te gândești tot timpul, chiar dacă tu nu ai nimic de ascuns, te gândești că el va face chestia asta, că devine paranoic și te sperie. Este vorba despre un partener care te amenință, care te șantajează, care efectiv te sperie și îți dă teroare. Asta este un partener toxic de care trebuie să scăpați cumva. Astfel de oameni, lăsând la o parte că vă pot provoca vouă diverse răni din multe puncte de vedere, adică uneori astfel de comportamente degenerează și se ajunge la altceva. Problema este că astfel de parteneri au nevoie la rândul lor de consiliere ca să poată să scape de genul ăsta de comportament, de gelozie sau te urmărește și pur și simplu poate cunoașteți și voi genul ăsta de persoane. Mă refer acum la femei, deși și femeile fac asta, da? Știm și noi femei care își terorizează bărbații cu paranoia lor despre înșelat, despre cine-i colega aia de serviciu cu care vorbești, despre femei care le iau bărbaților telefoanele când se duc la baie, la duș, ca să le citească mesajele și chestii de genul. E clar că lucrurile astea nu sunt în regulă. Dar prefer mai degrabă să vorbesc despre violența împotriva femeilor, despre abuzul ăsta psihologic împotriva femeilor, pentru că femeile sunt majoritare ca victime și pentru că bărbații, agresorii, sunt mult mai puternici decât noi și am mai vorbit din nou despre chestia asta. Ce puteți să faceți? În primul rând să nu vă lăsați intimidate, ceea ce probabil pentru mine este ușor de zis, pentru că eu nu am trecut niciodată prin așa ceva, dar știu cazuri de astfel de persoane, prietene de ale mele, care au reușit până la urmă să scape de niște iubiți abuzivi după foarte mulți ani, cel puțin una dintre ele. După ani în care ea a crezut că tipul se va schimba,
a crezut că o face asta, faptul că este atât de posesiv și de gelos și de faptul că ia telefonul la verificat și chestii de genul, credea că este doar o dovadă foarte mare de iubire, știi? Că atunci, domne, când iubești pe cineva, te preocupi și vrei să te asiguri că persoana aia nu pățește ceva. E mult mai ușor să te gândești că dacă partenerul tău este disperat să afle mereu unde ești, e mult mai ușor să te gândești, dragul de el își face griji pentru mine. Nu cred că e asta. Pentru că dacă ar fi asta, s-ar manifesta altfel, nu așa de abuziv. Și nu puteți spune că nu simțiți un disconfort în astfel de situații, că sunt convinsă că simțiți. Ideea cu treaba asta este că, din păcate, problema la genul ăsta de agresori este, așa cum spuneam mai devreme, că te păcălesc și îți spun că se vor schimba. Și probabil din iubire și din dorința de a rămâne împreună, dintr-o dorință foarte puternică pentru schimbare, tu ca victimă crezi ceea ce el îți spune și continui să rămâi acolo, alături de el, să tolerezi un comportament abuziv în speranța că o să se schimbe. Știți voi, există vorba aia cu degeaba faci același lucru și aștepți rezultate diferite. Dacă vrei un rezultat diferit, trebuie să schimbi lucrul pe care îl faci. Trebuie să iei măsuri și să nu te comporți la fel, pentru că atât timp cât te comporți la fel, nu ai cum să ai rezultate diferite. Și din păcate nu poți să schimbi felul în care se comportă partenerul tău agresor, nu poți să-l schimbi, poți în schimb să ceri ajutorul și să reușești să ieși din situația aia care reprezintă un pericol pentru tine. Nu trebuie să te lași dominată de teamă, chiar dacă probabil teama este unul dintre motivele pentru care nu poți să ieși din situația asta. Știu că ți este frică, pot să-mi dau seama de ceea ce simți. Eu, din fericire, nu am avut parte de parteneri abuzivi și n-am avut parte de parteneri violenți, dar am avut de-a lungul vieții parteneri care nu erau potriviți pentru mine și de lângă care, deși iubeam, la momentul respectiv, foarte greu am reușit să ies din acea relație și cu greu am reușit să plec de lângă ei. Pentru că speram, la momentele respective, că lucrurile se vor schimba și că o să fie bine. Și n-a fost așa. Și mi s-a întâmplat asta în viață și cu prieteni, de tot felul de anturaje, din care până la urmă am plecat. Pe Instagram mai există alte 6 clipuri, la fel ca ăsta, care îți vorbesc despre celelalte tipuri de violență despre care am vorbit mai devreme. Verbală, fizică, socială, economică, sexuală și spirituală. O să vă las în descriere unde o să găsiți aceste clipuri. Hai să vedem acum ce poți face când ești într-o asemenea situație, când te confrunți cu asemenea situație de criză. În primul rând trebuie să-ți păstrezi calmul și trebuie să folosești tot ceea ce știi despre agresor, pasiuni, hobby-uri, job, prieteni, cunoștințe, etc., oameni care au influență asupra lui sau autoritate asupra lui, pentru a te proteja. Trebuie să folosești tot ce știi în avantajul tău. Dacă ți se pare că situația se înrăutățește, încearcă să te muți într-un alt loc sau într-un alt loc al casei unde te simți mai puțin amenințată și mai puțin în pericol. Amenințată ca victimă. Again, ca să nu mă certați pentru că mă refer numai la femei. Stabiliți un cuvânt cheie, de exemplu, pe care să-l folosiți în discuții cu prieteni, cu copii, cu familie, cu colegi de serviciu, cu oricine considerați voi că este de încredere și că ține la voi, pe care să-l folosiți în momentul în care este nevoie de ajutor din exterior, de la poliție, de exemplu. Și să le spuneți, băi, dacă vreodată e nevoie de ceva, eu am să folosesc acest cuvânt. Poate că pare o prostie sau poate o chestie pe care o vedeți în filme, dar s-a dovedit de foarte multe ori că metoda asta a prevenit niște lucruri îngrozitoare. În unele cazuri nu s-a mai putut face nimic, dar în altele, o astfel de măsură de siguranță care pare o prostie aparent, a putut să facă foarte multe pentru victime. De asemenea, dacă sunați la 112 când partenerul are o criză, să știți că puteți primi ordin de protecție prin apelul de la 112 ca în acel moment partenerul abuziv să fie scos din casă și să fie practic eliminat pericolul. Și deși este foarte dificil, încearcă să rămâi conectată ca victimă cu cât mai mulți oameni.
folosește rețelele de socializare, Facebook, Instagram, TikTok, Twitter, YouTube, orice ar fi, ca să rămâi conectat cu cât mai mulți oameni, pentru că niciodată nu se știe ce se poate întâmpla și în plus are și un efect benefic la nivel de psihologie pentru tine, că nu te vei mai simți atât de singură. Bineînțeles, social media, culmea, al cărei scop atunci când a apărut era să ne apropie, a ajuns să ne și dezbine. Dar sunt momente în care social media este extrem de importantă și de utilă. Este un instrument foarte bun prin care, în situații de criză, noi să putem cere ajutorul, să putem contacta niște oameni și prezența în social media, în astfel de situații, contează foarte mult. În cazul în care vă confruntați cu un partener din ăsta abuziv care vă verifică telefonul sau care vă intră pe mail sau pe conturile de socializare, ceea ce este nasolul de tot și am trecut și eu prin asta la un moment dat cu un partener care a simțit nevoia, care a simțit nevoia să se asigure el că avea niște gelozii la momentul respectiv și a simțit nevoia să se asigure că nu-l înșel și a fost o senzație foarte dubioasă. Dar dacă știți că partenerul vostru face chestia asta, schimbați parolele la conturi, inclusiv la cele de bancă, la social media, la mail, la absolut tot și încercați, evident, asta este un sfat universal valabil, deci pentru toată lumea, să evitați chestiunile care ar putea fi ușor de ghicit, cum ar fi date de naștere, numele cățelului, nume și date și informații comune pe care și partenerul ar putea să le cunoască, da? Tot felul de parole din astea easy guess, în 2-3 încercări a reușit să-ți intre pe Facebook sau pe Instagram. De asemenea, să știți că puteți să apelați, să sunați la direcțiile județene care se ocupă cu astfel de cazuri. Ajută foarte mult să mergeți la psiholog sau să vorbiți cu oamenii care sunt aproape de voi și de asemenea sunt și o mulțime de organizații non-guvernamentale, da, de ONG-uri, care oferă consiliere gratuită victimelor violenței, în general. M-am demachiat bine, sper. Eu sunt oricum chioară și nu văd nimic fără ochelari. Mă văd pe mine în preview acolo destul de blurată. Din fericire am aici o oglindă în care pot să mă văd. Am rămas cu puțin rimel, dar o să-l înlătur eu după aia. Vă mulțumesc foarte mult că v-ați uitat la clip și vreau să rămâneți cu următorul mesaj. Să știți că violența psihologică este tot violență și nu trebuie acoperită, nu trebuie cosmetizată și nu merită ascunsă. De aici, machiajul meu inspirat de violența psihologică, așa cum am început, și acum tenul meu este curat și vede lumina. Și cu siguranță și voi, dacă sunteți victime în astfel de situații, există lumina aceea și pentru voi. Trebuie doar să aveți curajul să cereți ajutor. Trebuie doar să aveți curajul și dorința să vă schimbați viața, să plecați dintr-un mediu abuziv, dintr-o relație toxică, de lângă niște părinți care vă abuzează. Trebuie să aveți curajul să faceți o schimbare și nu ascundeți, pentru că violența nu trebuie ascunsă, trebuie combătută, agresorul trebuie îndepărtat ca să nu mai agreseze pe nimeni și să nu mai facă alte victime, iar victimele au nevoie de consiliere, de protecție și de ajutor. Sper că a fost util acest clip despre un element atât de predominant în societatea românească, respectiv violența de atâtea feluri. Am să vă rog în final, dacă v-a plăcut ceea ce am făcut, să dați un like, să-mi dați un subscribe, să apăsați pe clopoțel și vă rog tare mult să dați click pe linkurile din descriere și să vă documentați cu privire la celelalte tipuri de violență. Este o campanie foarte importantă de conștientizare, vorba despre respect, despre grijă, despre comunitate și e foarte important ca toți să fim informați. Aflați mai multe informații, de exemplu ce este violența economică sau ce este violența sexuală și nu ne referim aici numai la violuri, pentru că abuzuri sexuale se întâmplă și în cuplu, între parteneri care poate sunt căsătoriți, poate au copii. Deci vă rog tare mult să vă documentați și să fiți responsabili, să aveți un spirit civic și aveți grijă de voi.